Salutare! Bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi o să vă prezint un aspirator. Un aspirator de la Bosch BGS 05A222. Este un aspirator, zic eu, destul de frumos așa, cu câteva funcții destul de interesante. Adică îi se pot spăla filtrele, este destul de ușor, un cablu destul de lung și ca și piesă de rezistență are un variator de putere. Adică să nu mai pornească direct într-o treaptă foarte mare și să ne deranjeze zgomotul. Bun. Haideți să vedem ce este în interiorul cutiei. În interiorul cutiei regăsim un tub flexibil, un tub telescopic retractabil, aici avem peria 2 în 1, presupun că toată lumea cunoaște. Aici regăsim încă o perie, mai mult ca sigur peria pentru parcăsele, pentru o curățare superioară. Aici avem manualul de utilizare cu pașii aferenți pentru scoaterea filtrelor și în diferite limbi aferente. Aici avem aspiratorul. Bun. Exact cum v-am zis, variatorul de putere, ceea ce mi se pare destul de interesant. Da. Cu roți. Aici ne spune că avem 9 metri de cablu. Aici avem filtrul EPA, bineînțeles lavabil. Să îi punem capacul înapoi. Aici avem sacul de colectare al prafului. Aici încă un filtru principal, la fel și el lavabil. Se scoate foarte ușor, este un buton de push. Aici avem cele două butoane pentru firul retractabil și butonul de power. Haideți să facem și o mică probă. Haideți să-l conectăm acum. Tubul telescopic, tubul flexibil de fapt, are și un buton retractabil. După cum v-am zis, butonul de power. O să lăsăm variatorul de putere în partea de mini. Aspiratorul este destul de puternic, după cum am văzut. Avem aici ceva ce ne spune Easy House Storage, adică poate fi depozitat undeva foarte simplu, foarte ușor, pentru că totul este demontabil.
Are un design minimalist, pot spune, acum după ce l-am și scos din cutie, chiar arată foarte bine. Și cam atât. În principiu despre acest aspirator, o să vedem pe parcurs noi dacă își face cu adevărat treaba și așa mai departe. Vă mulțumesc mult de tot că ne-ați urmărit și vă doresc o zi bună!